Punem treaba. Bună ziua, dragilor, și bun găsit la Tărea cu microfon. Din nou, suntem la treabă. Ștefania, pornește tu și pe mă trecem și dincolo. La Cristina. Determinați numărul natural. Deci, variantă de teză, nu? Sau pentru teză? Da. Variantă pentru teză. Îi spune și lumina asta. Ștefania și cu Cristina, voi sunt de folos, nu? Chestiune de cele că... Da. Amândouă vă veniți. Cum a fost la lucrare, Ștefania, Cristina, parcă? Am luat 9.50, dar nu s-a trecut de catalog. De ce, mă? Pentru că a spus că a plecat puțin din clasă pentru că a chemat o doamnă directoare și nu este sigură dacă... Eu atunci stăteam singură în bancă. Așa. Și nu este sigură dacă am copiat sau nu toți copiii și pentru că au fost copii care au fost cu caietul deschis. Gata. De ce? S-au trecut. Dictează. Determinați numărul natural. Care... Deci unul, nu? Subiectul unul s-a pus, zic aici. Punctul. Unul. Determinați. E natural. Da. Care împărțit la 23. Așa încât e împărțit la 23. De cât ori 9 și restul 17. Deci conduce la cât 9 și restul 17. Repede? Cum facem? N împărțit la 23. Da? Uite, am zis, ne împărțim la 23. Facem proba împărțirii cu rest. Adică, teorema împărțirii cu rest. Da? Deci, teorema TH împărțirii cu rest. Spune cum? Ia spuneți voi. Care e teorema împărțirii cu rest? 23. De fapt, da. Nu e egal. Nu e egal. De împărțitul nu e egal cu 23. Ori cât un? 9. Da. Plus 7. Adică egal mai departe cu 9 ori 3. Dar restul trebuie să fie mai mic decât împărțitorul. Și este, nu? Da. 17 mai mic decât 23. Mm-hmm. Da? Mai mic. 17 este mai mic decât 23. Corect. Și facem mulți ani. 23 ori 9. Hai, Ștefania, repede. 3 ori 9. 3 ori 9, 27. 72. 7 ori 9, 8. Nu, 9 ori 2. Ah, 9 ori 2. E 23 ori 9, da? Da. 9 ori 2, 18. 18 și cu 2, 20. Așa. Plus 17 este egal cu... Cristina egal cu 200... 207. Plus 17. Ah, plus 17. Egal cu 224. 224, pe matematică. Mergem mai departe, 2. Repede. Efectuați 1000. Efectuați 1000. Plus 10 ori acoladă. 24 plus 7 ori paranteză pătrată. 86 minus 5 ori paranteză rotundă. 30 minus 4 la 2. Avem paranteza rotundă, da. Și pătrată și acolo. Da. Egal cu, nu? Egal cu, da. Cristina, te vorbește? Facem mai întâi eu puterea. Adică una paranteza rotundă, da, de aici, da? Deci zice egal cu 1000, vorbește. 1000 plus 10 ori paranteza acoladă. 24 plus 7 ori paranteza pătrată. 86 minus 5 ori paranteză rotundă, 30 minus 16. Face cât? Cât obținem? 4, 4 la 2, 16. Da? Și 30 minus 16? Da. 14. 14. 5 ori 14, da? 5 ori 14. Da, da. Și atunci se transformă... Lasă-le așa, nu mai vă chimiți, nu mai este aceea. Dreaptă și pe urmă acolada. Că dacă nu mai este o ei pe aia dreaptă în ordine, da? Ca să nu vă spuneți că am greșit. Egal cu Ștefania. Așa. 1000. Da.
plus 10 ori paranteză pătrată, 24 plus 7 ori și... De-o parte să ai să faci un... Da, 86 minus și 14 5. 5 ori 4, 20, 0 și 2. 5 ori 1, 5 și cu 2, 7. 70, da? Da. Închide paranteza dreaptă, e egal cu... 1000 plus 10 ori paranteza rotundă, da. 24 plus 7 ori 86 minus 70, 6, 6, 16. 16, mai repede, mai se mai convinge că 16, închide paranteza, egal cu... 1000 plus 10 ori... 24 plus, da, paranteză rotundă. Da, 24 plus. 6 ori 7, 42, 7, 7 ori 1, 7, 7 și cu 4, 2, 7 și cu 4, 12. 112. Ce cam mai departe cu Ștefan, Cristina? 1000 plus 10 ori... Ori 4 plus 2, 6, 2 plus 1, 3 și 1 reținut, 136. 136, da. 136. Egal cu? 1000 plus, și acum facem calculul. Mulțumesc, deci 136, cea mai ușoară mulțime. 1360. Egal cu? Egal cu 2360. Termină 2, 3. Rezolvați inecuația în numere naturale sau... Da, în el. În el. Da. 3. 3 ori paranteză rotundă x minus 1. Închidem paranteza mai mic, mai, da, mai mic sau egal decât 44 împărțit la 11. Echivalentul. Inecuația scrie echivalent, da? Deci inecuațiile echivalent o scriem de la capăt. Când calculăm. Păi facem împărțirea. 3 ori. 3 ori paranteză. X minus 1. Mai mic egal decât? Egal decât 4. Perfect. Echivalentul. Acum X-ul trebuie un X minus 1 egal. Nu, trebuie un număr mai mic. Minus care scăzut cu 1 să fie un număr mai mic. Mai mic decât după mulțirea cu 3 să fie mai mic decât 4. Dar muncim prea mult așa. Hai să desfacem paranteza, aplicăm distributivitatea. Și 3x. Zicem 3 ori 3x minus 3. Așa ar veni? Da. 3 ori x minus 3 ori 1 minus 3. Mai mic egal decât 4. Echivalent cu... Adunăm în ambii membrii un... 4. Și vine 3, 3x mai mică, mai adunăm un ambii membri un 3, am deștept. Da, da? Adunăm un 3. Da. Și vine 3x mai mic egal decât 4 și cu 3, 7. De ce? Că 3 minus 3 se face 0 și asta. Deci vine 3x mai mic egal decât 7. Și ce x să pun eu încât natural? X natural. Ce x? Sunt acei care verific asta. 3 ori 0, e adevărat? 3 ori 0 face 0, mai mică 7. Deci de aici rezultă că x aparține mulțimii 0, apoi 1 îi dăm. 1 e bun? 0, da. Până la 7, până la 6. Ia să vedem, 2 e bun? Da. 3 ori 2, 6. Ba nu, atât. Atât? Atât? Deci până la 2. 3 e prea mult. Merge 4. Este una a 4-a. Calculați suma dintre pătratul numărului 5 și cubul numărului 2. Calculați suma, yes, egal suma pătratului 5, adică 5 la a doua, și cubului 2. 2 la a treia. Cât face? 5 la a doua plus 2 la a treia? 5 plus 8. Egal cu 30 și...
Da. Suma trei numere pare consecutive este 396. Deci suma a trei numere. Suma a trei numere consecutive. Consecutive. Pare. Consecutive. Pare. Este 396. Este 396. Cine sunt acele trei numere, da? Da, determinați. 396. Sunt cele numele ABC. Deci ABC consecutive pare. Pare. Care da 300. Deci suma așa, A plus B plus C. Să fie egal cu 396 consecutive, adică B față de A e mai mare cu 1, iar... Nu, păi pare consecutive. A, cu 2, iar da. C față de A e 4. Cum ar veni 2, 4, 6, da? Deci A o să înceapă chiar par să fie și el. B o să fie cu 2 mai mare, iar C cu 2 față de B, dar față de A cu 4. Deci ar fi așa. Eu, de fapt, ca și cum ar spune eu, A plus. În loc de B, ce să spun acum A loc de B? A plus. B. În loc de B. 2B. Nu, 2B. 2 ori A. Nu 2 ori A. Ci cu 2 mai mare. 2 plus B. 2 plus A. 2 plus A. Deci 2. Sau A plus 2. Hai să zicem ca să fie A plus 2. Și plus, în loc de ce plus să spun? 4 ori A. 4 A plus 4. A plus 4 este egal cu 396. Echivalent cu ce? Câți de A am aici? 3 și eu scoatem în factor comun. Deci, nu, numărăm. 3 de A. 3 A. 3. Deci 3 A plus 2. Plus 2 și plus 4? 6. Plus 6. Egal cu 396. Nu vine așa? 3 de A plus 6 egal 396. Scădem din ambii membri un cât? 6. Scădem un 6. Și echivalent, poate spune că 3 de A, 3 ori A, egal cu 396 minus 6. Egal cu 390. De A, pare 230. Și-am greșit? Îi spune. Ceva nu ți-e clar. Deci 3A plus 6 face 396. Am scăzut un 6 din ambii membri. 6 minus 6 în stânga face 0. Și a rămas numai 3A. Egal cu 396 minus 6. A, probabil că ea era obișnuit. Adică să scrii 3A egal cu 396 minus 6. Păi așa este. Ca și cum aș zice, 3A egal cu 396 minus 6, da? Deci 3A egal cu 390. De unde A simplu? Este egal cu 390 împărțit la 3, face cât? 130. 130. Deci A-ul este de 130, l-am aflat. B-ul câte va fi? Păi, 130 plus 2. Adică 132 deodată. Da, 132, iar ce 134? 134, că-i materiști. Da, astea sunt valorile lui A. Așa trebuia să plăsesc. Deci aflăm pe acele valori ale lui A, pare, sunt pare toate, vă rog să vă uitmă. 130, 132 și 134 sunt consecutive? Sunt, una după alta, da? Deci pare consecutive, încât suma să fie așa cum a dat-o autorul. Ce a fost aici important? Te rog să spui, Ștefania, ce ți-a plăcut ție? Plus 2, da. Și pe ce? Ca? 4 plus A. Plus A. A plus 4 sau 4 plus A e tot același lucru, nu? Da. Așa. Deci important a fost să înțelegi ce înseamnă consecutiv. Pare. Da. Da? Deci, cu un A pare, plecat, nu știai. În loc de B, A plus 2, în loc de C, A plus... A plus 2 și A plus 4. A plus 2 și primul A plus 4. Da, de acord cu asta. Următorul punct. Punctul 6. Da. Aproximați prin lipsa la mii numărul 67.000. 857.
856, la nivel de mii, parcă spui, nu? Da. Da. Lipsă la mii. Prin lipsă? Lipsă la mii. Deci aproximați prin lipsă. Aproximați prin lipsă. Adică trebuie să neglijăm ceva. Da. Aproximați prin lipsă la nivel de mii. Adică unități 10.000. Unități 10.000. Unități 10.000. 67 de mii. Atât, numai la mii de mii. Da. Este aproximativ 67 de mii. Dacă ar fi fost prin adaus la nivel de mii? Ar fi fost 67.900. Nu la nivel de mii adaus. A, 68.000. 68.000. Deci la nivel de mii, asta a fost prin lipsă, da? Da. Lipsă. Prin adaus, ar fi fost 68.000, ar fi fost aproximativ 68.000. Da. Deci am înțeles ce înseamnă. Când ne oprim la cifra respectivă, da. Și dacă e prin lipsă, ne gizăm tot, iar dacă e prin adaus, mărim cu o unitate, da? Folosim factorul comun și proprietățile operațiilor calculați cât mai rapid. 7, nu? Da. Calculați. 47. Da. 31 plus 47 ori 259. 259. Plus 47 ori 63. Minus 47 ori 59. Avem un factor comun pe 47. 47 pe lângă. 31 plus 259, da. Plus 63, da. Plus 59. 59, da. Idem para comun. Și minus, da. Minus 59 trebuia. Da. Știi de ce minus 59? Da, era. Minus acolo. Egal mai departe cu 47 pe lângă. 47 pe lângă. 1 și cu 9, 10, 0. 10 și cu 3, 13. Da. Hai să ducem pe tati 3. Bine. Da? 1 și cu 9, 10 și cu 3, 13. Bun. 1 l-am reținut și... 3 plus 5, 8. 8 plus 6, 14. Și cu 9 reținut 15. 5 scriem. Da, deci așa e bine, reținem, da? 5 da. Scriem și 1 reținem. Am rămas acolo 2 și cu 9 reținut 3. 353 minus 59. Și egal cu? 47 ori. 13 minus 9, 4. Da. Am împrumutat, rămâne 4 minus 5, 9. 4 minus 5. 15 minus. Deci 14 minus 5, 9. 2. 294. Și mulțim 47 cu 294. Ia să vedem deoparte. Vă rog să faceți mulțirea. Individual. A 5-a, uite așa. Așa. Da? Ai fost, ai folosit calculatorul, nu? Poftim? Ai fost, folosit calculatorul, nu ai folosit? Nu. Nu. Dar nici nu mai am tot rost. Da. Deci cât face? 13.918. 9.918. Hai să facem împreună atunci, ca să vă, nu vă certați, nu?
Deci spuneți ce număr ați avut, 300 cât? 294. 294 ori 47. Ștefania, condomă, 7 ori 4? 7 ori 4, 28, 8 și 2. 7 ori 9? 63 și cu 2? 65, 5 și 6. 7 ori 2? 14. Și cu 6? 20. 4 ori 4? 16. 1 păstrăm. 4 ori 9? 36. 6 și cu 1? Și cu 1, 6. 37. 7 scrie și 3 păstrăm. 4 ori 2, 8 și cu 3? 11. 11. Să vedem, să adunăm. 8. 5 cu 6, 11. 8. 2, 3. Da, 3. 13.818. Da? Bine, bine. 13.818. Un pic mai atent la mulțire, da? Tabla mulțire trebuie să meargă perfect, nu avem nicio clipă emoții. Ca să vedem. Mergem mai departe, mai e o variantă? Nu. Nu. Da, tu ai și tu o variantă? Nu, e nu. A, dar nu, că e și 8 și 9. Da? 8 și 9. Hai să vedem. 8. În trei clase sunt 94 de elevi. Da. În prima clasă sunt cu 5 elevi mai mult decât în a doua. Deci, în prima clasă... A plus... A plus ce? Deci, dacă mătăm clasele A, B și C, în prima clasă sunt cu cât față de a doua? Adică A plus 2 egal cu B. În prima clasă sunt cu 5 elevi mai mult decât în a doua. Deci cu 5 elevi, da? Da. Deci A plus 5 face cât B. Da. E bine așa? Să gândim, ia să vedem. Da, da, pentru că deci sunt 3 clase care sunt împreună 94 de elevi formează. Da. În A sunt cu 5 mai mult decât în B. Așa. Și ar veni A cu 5, A plus 2, cui nu se A plus 5. Cui se adunăm 5? Lui A sau lui B? Lui A. Pentru că sunt cu 5 mai mult decât în B. Deci B sunt mai puțin? Da, B sunt mai puțin decât în A cu 5. Și nu lui B trebuie să adunăm 5 ca să-l facem gata? Ei, nu celui mai mic? În clasă sunt cu 5 elevi mai mult decât în a doua. Adică mai mult și cu 3 elevi mai puțin decât în a treia. Atenție! Deci, în prima clasă sunt cu 5 mai mulți decât în a doua. Mai mulți decât în a doua. A plus 5. Da, dar dacă sunt 5 în plus, îi mai adăugăm 5, 5? 5 egal cu A. B plus 5 egal cu A. Pentru că în prima și clasă... Și atunci când spune... Nu, nu, să mă insistăm aici, că nu e clar de ce se întâmplă așa. Deci în prima clasă, în sunt cu 5 mai mulți. Ca să o facem egală cât B, pe prima clasă, lui B trebuie să-i arătăm, să-i adună. Păi de ce trebuie să facem neapărat egală? Păi ca să scrim o relație. Dacă facem pe segmente, hai să vedem metoda segmentelor. Deci, care clasă e mai mare? Cu câți ele? Cea mai mică este B-ul. Deci B-ul este un segment, hai să facem pe metoda segmentelor. Ăsta ar fi B-ul. Da? B-ul ar fi așa. A-ul are 5 în plus. A-ul are... Un segment la fel. Exact, B și plus 5. Plus 5, da? Deci A-ul este cât B, dar are în plus 5. Da. De acord? Mai departe? Și a treia. Și cu 3 elevi mai puțin decât în a treia. Câți elevi sunt în fiecare clasă? Adică ce? Ar fi jumătate de segmentul lui B. Pentru că spune cu 3 mai puțin. Da, decât în a treia. Decât în a doua. Mai citim o dată. Cu 3 elevi mai puțin decât în a treia. N-am citit toate. De la început trebuie să citim programul. În clase sunt 94
4 de elevi. În 3 clase sunt 4 de elevi. În prima clasă sunt cu 5 elevi, mai mult decât în a doua. Am făcut bine aici. Da. În prima clasă, în acum am notat, sunt cu 5 oameni față de B. Și cu 3 elevi mai puțin decât în a treia. Câți elevi sunt în fiecare clasă? Deci cu 3 elevi mai puțin decât în a treia. A treia este CEU. Cu 3 elevi mai puțin decât în a treia. Adică din A se scade din ce se scade un 3 pentru a-l face egal cu A. Deci, și cu 3 elevi mai puțin decât în a treia. 3 elevi mai puțin decât în a treia. Aici vreau să mă arătă că e problema frumoasă, dar îmi place. Ce este tablă ca să vedem mai ușor? Deci, în A sunt cu 5 mai mulți decât în B. În B. Și tot dacă comparăm pe A cu C, A, da, sunt mai puțin. Sunt mai puțin cu cât? Cu 3. Cu 3. Cât ar trebui să-l fac eu pe C? Întrebarea este. Cât ar trebui să-l fac pe C? Cu jumătate. Cum? De ce jumătate? Un segment. Două pătrățele. Atenție, atenție. Nu. Eu, în comparații, deci, au... La fel ca B. Cu C. C, un segment plus 2. Plus 2. Plus 2. Deci e să fie cât B. Da. Și doar 2. Doar 2 aici în plus. Pentru că scădem din 5, 3. Asta era. Din totalul de 5, scădem 3 înapoi și atunci el mare față de B, 2 în plus. Da. Cristina, aici e jocul frumos. Ștefania l-a prins foarte bine. Deci eu îi mai pun lui C, doar 2 în plus. Când felul ăsta au... Are cu câți acum mai puțin? Mai puțin cu 3. Uite, mai puțin cu 3, pentru că ăștia 3, ăsta 5 l-am rupt în 2, 2 și 3. Da? Pe 5 l-am puțin 2 și 3. Și atunci e clar că vine cu 3 mai puțin. Dar față de B este cu 2 în plus. Da? Față de B cu 2 în plus. Și atunci... În total, câți copii sunt în școală, în clasă? 94. 94 în total. 94 elevi. Și? Păi, începem să facem. Gândim, facem strategia de lucru, gândim problema. 94 minus... 5 minus 2. Așa, surplusul. Da. Dacă dăm și pe 2 deoparte și pe 5, ne-am făcut toate egale. Da. Deci, 94 minus 5 minus 2 este egal cu 89 minus 2, 87. Face 87, da? Și îl împărțim la 3. Așa. De desubt 87 împărțit la 3. Merge de 2 ori. Da. 6. 8 minus 6, 2. Îl coborăm pe 7. 3 în 27 de 9 ori. 3 așa. Ori 9, 27. Cine prezintă 29? B-ul. Asta era. Că noi aici am avut 3B, nu? Da. De-aia am împărțit. Am făcut segmente legale, am împărțit la 3. 29, zicem, numărul de elevi din clasa B. Din clasa B, cum am notat-o noi. Adică cea de-a doua clasă. Aul va fi 29. Aul va fi egal cu 29 plus 5 și face 34. Iar ce-ul e egal cu? Va fi 29 plus 2. Și egal cu 31. Sigur că cele trei clase, da. 34, 31 și 29, adunate vor da exact 94. Da. Mai vedem o dată problema, că mi-a plăcut foarte tare aici. Vedeți? Chiar de la formulare. Zice, au are cu 5 mai mult decât B.
practic, dacă am încercat să scriem o relație între A și B, ăla e mai mic, îi adunăm 5-ul. Deci relația ar fi trebuit să fie așa. B plus cât? B plus 5 egal cu A. Așa se-ar traduce. B plus 5 ca să devină A. Iar tot A-ul are cu cât în plus, are cu cât mai puțin decât și cu 3 mai puțin decât C. Înseamnă că lui C trebuie să-i adăugăm 2. Da, ca să-l facem... Din 5, 3. Da? Sau dacă vreți, lui C îi adunăm, lui C îi adunăm 3, da, ca să-l facem cât A. Da. Ca să-l facem cât A. Că zice cu... Iar față de C are cu 3. 3. 5 minus 3. Da? Față de ce mai citești odată? Iar față de ce? Ce cu deci, în prima clasă sunt cu 5 elevi mai mulți decât în a doua și cu 3 elevi mai puțin decât în a treia. Aia care e a treia, care are cu 3 mai puțin, îi adunăm pe cei 3. Deci așa ar trebui să zicem. Practic, ce plus 3, ce plus 3 să ne dea egal cu A. C plus 3 egal cu A. Și pe de altă parte, mai avem că A plus B plus C. Nu este... Bă, da, bă, da, corect. A plus B plus C. Scrip și relația. Hai să facem și varianta a doua de lucru. Am făcut varianta figurativă. Ceea ce am făcut aici, mai varianta... Algebrică. Da? Varianta figurativă și varianta algebrică. Prima variantă figurativ am rezolvat-o. Acum avem emoții, să vedem cum este calculul și pe partea algebrică. Deci A plus B plus C, toate cele trei la un loc, fac 94 de ele. B plus C egal cu A. B plus 5 egal cu A. Iar C plus 3 face tot A. Înseamnă că de aici o să scoatem pe B. Cât va veni de aici? B va fi egal. Dacă B plus 5 egal cu A, B simplu. B egal cu 5A. Mă rog. O să fie 5A. 5 mai minus... A minus 5, măi! 5 minus. Dacă B plus 5 face A, B nu face A minus 5? Dacă aici e suma, egal, ăsta e rezultatul. B-ul este A minus membru celă, unul de membri. Deci B egal cu A minus 5. A minus 5. Iar aici, dacă C plus 3 egal cu A... C egal cu A minus 3. Rezultă că C egal cu A minus 3. Și acum, mă duc în relația. Deci în relația A plus B plus C egal cu 94. Deci în relația A plus B plus C egal cu 94. De unde scădem și pe 5 și pe 3? Nu, nu, nu. Pur și simplu. Înlocuim pe A. B. Cu cine pe B? Uite, B-ul cu cine este? Cu A minus 5. Iar în loc de C, iar punem câte A e... A minus 3. Deci știm că B-ul este atât și atunci e echivalent. Așa este relația echivalentă cu o scriere. A plus. A minus 5. Da, A minus 5. A minus 3 egal cu 94. A minus 3 egal cu 94. Și acum... Echivalent. Dăm factor comun. Nu dăm factor. Ia adunăm că sunt câte. Okay. Un A și cu un A și cu un A. 3A egal cu 5. 3A egal cu 5 minus 3. Nu, 5 și plus 5 și plus 3. Devine 5 și cu 3. Ducem, ca și cum am adunat un 5 în ambii membri și pe urmă un 3 în ambii membri. Și 5 minus 5 fac 0, 3 minus 3 fac 0 și va fi 3A egal cu 94 și plus 5 și plus 3. Da? Și plus 5 și plus 3, da? Am adunat pe rând un 5 și pe un 3. Și de aici rezultă că 3A egal cu cât vine? 94 și cu 5, 9 și cu 3? 102. Și împărțim pe de unde A va fi egal cu 102
împărțim la 3, da? Și egal cu? Mergem... 3 în 10 de 3 ori. De 3 ori. 9. Rămâne un 1. 4. 34. Nu, cum să fie 34? Păi... Da, 3 în 12? 3 în 12 de 4, corect. 34. Deci A egal cu 34. Da? A egal cu 34. Când noi l-a dat de cu A-ul? 34. Excelent! Acum A-ul l-am găsit. Da. Da? B-ul este cu... Scădem 5, uite, B-ul este A minus 5. Deci B este egal cu A minus 5 și egal cu 34 minus 5 și egal cu 29. E bine? Da. Da? Și C-ul, care este cât? A minus 3 este egal cu A-ul 34 minus 3 și face 31. Sunt aceleași rezultate? Da. Vreau să vă uitați că sunt aceleași rezultate. Prin ce metodă vi s-a părut mai ușoară? Vedeți? Vedeți cu ochiul, se simte foarte bine dacă participă și el. Așa, pe partea abstractă, parcă a fost mai greu. Puțin, dar vara la noi ce să lucrăm pe aritmetică. Adică, cum? Aritmetică. Tot ceva de genul algebrică, numai că cu formulele de clasa 5. Da, deci aici, așa, ca algebric, cum am zis, da, aici, da. Segmentele, da, erau pentru, adică... Nu, dar nu se exclud. Știm, știm. Deci nu se exclud. Mă refer că e mai simplu. Figurativ este, da, mai la îndemână, că ochiul... Am făcut doar 4 operații și... La acolo am lucrat un pic mai mult, dar să știi că am două merg. Știu, știu, dar mă refer când... când vrei, când îți cere într-o problemă, să faci în două moduri și tu știi doar într-un mod... Bine, atunci ești obligată să vă gândești la două metode de rezolvare. Dar dacă spun să se rezolve, metoda pe care o alegi tu e sfântă. Da, da? Și dacă te simți mai bine, iată, la metodă figurativă, și vreau să vă spun că merită să vă gândiți la ea, pentru că mult mai ușor, când am spus că A are cu 5 mai mult, a fost foarte bine, clar că îi trebuie să-i pui față de B-ul, era mai mic și lui A i-ai pus 5 în plus. Da. Iar cât privește, aici a fost la metoda figurativă, chestiunea de finețe, când a zis că față de C are cu 3 în plus A-ul. A-ul are cu 3 în plus față de C. Păi, în condițiile astea, când are cu 3 în plus față de C, trebuia să se sesizez că C-ul față de B e cu 2 în plus. La metoda figurativă, deci aici a fost chestiunea de finețe. De când la calcul algebric, notându-le ca B și C, spune A plus B plus C e egal atât. Iar picau are cu 5 în plus, B-ul e mai mic. 5 îi pui lui, dar B. Dar ce ușor ar fi fost dacă ne-ar fi dat cât ar fi A-ul? Era prea simplu. Dar a fost mult prea simplu problema. De ce a fost acolo problema? B egal cu 5 plus cât ar fi A. Da? Deci, dar acele sunt ele pentru probleme clasa a doua. Da? A doua, acolo unde nu ai... Da. Dar sunteți a cincea, nu aveam cu autorul că îți vădea de simplu. B plus 5 egal cu A, pentru că A-ul are plus 5, atunci tu mă întrebai de ce, Cristina, trebuie să echilibrăm, de ce să egalăm. Păi pentru că se pot scrie o relație între A și B, nu? Lui B, care e mai puțin. Numai bărbați au făcut cate. Da? Așa. Răi, da? B plus 5 egal cu A. Iar cât privește relația între C și A, este foarte ușor de văzut. Că zice, C-ul A are în plus 3 față de C. Da? Atunci lui C, care e mai puțin, mai mic, îi punem 3. Și iată că se construiește o rapidă, se construiesc relațiile acestea, înlocuim pe B și C, pe care știm că e A minus 5, C-ul este A minus 3. Le-am locuit aici și de acum calculul algebric conduce. Ați avut greutăți și aici. În construirea lor, chiar în construirea lor ați avut greutăți. Și pe urmă, scos pe B ca fiind A minus 5, aici nu mai trebuia să aveți greutăți. Pentru că, știți bine, dacă suma e atâta, un termen al adunării, da? Este egal cu
Și în felul ăsta am văzut exact. Aici a fost iarăși o problemă, că a fost 3A, minus 5, minus 3. Adică trebuia să adunăm în ambii membrii și un plus 3, ca să scăpăm de 3, și să adunăm și 5-ul, adică să adunăm și 5-ul și 3-ul. Am scăpat de 5 și de minus 5, de minus 3. Și iată că 3A îi face 102, unde A este 102 împărțat 3. Deci destul de frumoasă problema, mi-a plăcut. Să vedem alta, 9. Se poate determina numărul A, B, C, cum a răsut? Să se determine, nu? Da, să se determine A, B, C cu bară deasupra. Știind că A ori paranteză rotundă. B plus 1. B plus 1. Da. Egal cu 3. Și C plus 2 în paranteză. C plus 2 în paranteză. Ori A egal cu 5. Justificați răspunsul. Deci, atenție. Trebuie să găsim toate numerele, toate variantele de numere, știind că A mulțit cu B plus 1 face 3. Da. Și C plus 2 înmulțit cu A face 5. Practic trebuie să aflăm tripletul de aici. Ia să vedem. A înmulțit cu B plus 1. A înmulțit cu B plus 1. Adică cât ori cât se facă 3 la mulțire. Cine ori, ce două numere înmulțite se facă 3? 1 ori 1 plus 1. Păi 1 ori cât se facă 3? 3 ori 2 plus 1. Adică B o să fie 2 și A o 3. Da, dar noi ne gândim așa, pur și simplu. Da. 1 1 ori 3. Ori 3, da. Dar, 3. Dar tocmai, ajung acolo imediat. Da? Deci eu spun așa, tu ai avut dreptate, dar tu mi-ai dat răspunsul deodată. Și n-aș fi vrut așa. Deci eu zic așa, cât ori cât, am impresia că ăsta e un număr. Și ăsta e un alt număr. Și ce e două numere înmulțite să facă 3? 1 ori 3. Deci de aici rezultă, poți să scriu egal mai departe cu 1 ori 3. 1 ori 3. Înseamnă că șanse are pe rând. A o să fie 1 și B plus 1 să fie 3. Sau A o să fie 3 și B plus 1 să fie egal cu 1, că doar înmulțirea e comutativă. Atunci la C? Va fi la C? Sigur, dar hai să terminăm aici. Să terminăm varianta asta de gândit. Insistă Cristina și Coștepania. Deci e vorba de înmulțirea a două numere. Da. A-ul e 1 și B plus 1 este al doilea. Cât ori cât se facă 3? 1 ori 3. Și deci avem acolază. Un prim caz. Cazul cu o liniuță, să-l pun așa. Cazul întâi, chiar așa. Cazul întâi ar fi că A egal cu 1, iar B plus 1 să fie egal cu B plus 1 să fie egal cu 3. Dar păi 1 ori 3. B plus 1 să fie 3. Păi nu, nu am zis B o să fie 3. B plus 1, toată paranteza să fie 3. Asta n-am înțeles și de prima dată ideea. Insist mai fetele. Acum am înțeles. Deci, e vorba de un număr mulțit cu alt număr. Ce am acoperit eu în al doilea număr. Cât ori cât se facă 3? Cine ori cine se facă 3? 3 ori 1. De 1 ori 3 sau 3 ori 1. Deci de aceea, la cazul 1, am spus că A e egal cu 1 și B plus 1 egal cu 3. Iar de aici, Stefania, deci B e egal cu 2, cum ai spus tu. Uite. Da? Că dacă B plus 1 face 3, B e 2. Deci, practic, perechea pe care am găsit-o ar fi asta. A egal cu 1 și B egal cu 2, pe care tu ai spus-o dinainte. Da? Tu ai spus-o dinainte. Însă, Stefania, cazul 2 tu îl scăpai din vedere. Cazul 2. Adică să fie A egal cu 3, B plus 1 să fie 1. Și B plus 1 să fie egal cu 1. Adică rămâne A egal cu 3, iar B-ul cât este acum? Dacă cât se pune în loc de B? 0.
Pe eu eram cu zero. Mai înțeles de ce am insistat eu? Am insistat să gândim așa, ca să prindem amândouă cazurile. Că tu te-ai grăbit să spui A egal cu 1 și B egal cu 2. Dar varianta A 3 și B egal cu 0 nu mai prindeai. Deși, dacă insistai mai mult, spuneai, dacă B ar fi 0, ar fi 1 oricât să facă 3. A o să fie 3. Deși, așa, dacă analizai mai temeinic, că te duci la varianta B egal cu 2, da? B-ul 2, că așa e zis, 2 și cu 1 fac 3, 3 ori 1 și ai gândit bine. Să mergem la cel de-al doilea. Cât ori cât să facă 5? Cine ori cine să facă 5? Păi 1 ori 5. Așa, deci în loc de 5 putem zice exact 1 ori 5. Și atunci, acolo, iar găsim două cazuri. Da? Cazul 1. Ce e egal cu 1 ca să faci ce? De ce te gândi la 1? Deodată 1? Eu zic ce plus 2 e egal cu 1. Păi da, păi, dar să fie 1. Cine să fie 1? Paranteza. Paranteza! Așa, ce plus 2? Păi da, ce plus 2. Așa am vrut. Deci ce plus 2 să facă, cât să facă 1 și dedesubt obligatoriu A egal cu 5. Ăsta ar fi cazul 3. Iar cazul 2. 2 ce plus 2 egal cu 5. Da. De comutăm. Ce plus 2 egal cu 5 și A egal cu 1. A egal cu 1. Dar din prima, ce să punem noi aici încât să înlocuim și plus 2 să facă 1? Este o variantă? Nu. Și plus 2 să facă 1? Nu se poate, asta pică. Da? Varianta asta pică. Ce mi-a rămas? Ce plus 2 egal cu 5? Adică ce, cât se pun în loc de ce? În loc de ce se punem 3. Da? Ce egal cu 3? E 5 minus 2. Și au este 1. Și au egal cu 1. Acum ne întoarcem privirea și vedem unde avem în cazurile de mai înainte pe A egal cu 1. Unde avem din cazurile de mai înainte A egal cu 1? La prima. Și fiindcă și aici am A egal cu 1, atunci trebuie să cuplăm această variantă, încât asta dispare. Și atunci rămâne A egal cu 1, dar să mulțumim pe amândouă. A egal cu 1, B egal cu 2. Ce egal cu 3. Asta este tripletul care ne interesa. Să justificăm răspunsul. Păi da, numărul căutat ABC este, cine ABC este, ABC egal cu 1, 2, 3, 123. Deci numărul căutat ABC este 123. Justificarea se află în analiza asta. Deci justificarea răspunsului se află în analiza. Da? În analiza 123. Asta era. Uitați să schimbați camera. Da. Hai să vedem acum încă o dată, să ne uităm. Care a fost aici toată povestea Ștefania? Era important să înțelegeți când un produs de doi factori face un număr. Cât ori cât se facă 3? 1 ori 3, ca să le putem comuta. Da? Cât ori cât se facă 5? 1 ori 5 și 5 ori 1. Deodată asta de aici pică. Și a rămas numai asta de bază. Aici am găsit, m-a obligat cu A egal 1. Dacă A egal cu 1, mă duc sus să văd unde mai am A egal cu 1. Și am avut ar în primul. Ar fi un număr. Da? Adică deci asta pică, pentru că nu am avut A 1 comun și colo și colo. Da? Și cu asta am încheiat subiectul. Da. Să mergem mai departe.